actelor emise de către primărie. Da, ei sub această explicație că apără legalitatea actelor emise de primărie, blochează sistematic dezvoltarea orașului. Cine credeți sau care firme sau ce investitori, din ce domeniu au de suferit cel mai mult de pe urma acestui blocaj? De suferit de pe urma acestui blocaj au investitorii din toate domeniile. Știți, nu se înțelege bine de ce e importantă construcția de locuințe pentru oraș. Practic, orașul, ca să se dezvolte, să-și dezvolte activitatea economică, are nevoie de o migrație de personal spre Timișoara. Și o migrație de personal de bună calitate, care ar trebui să vină din toată țara către Timișoara. Ca să poată să migreze în Timișoara, tot acest personal are nevoie de locuințe. Datorită faptului că autorizațiile pentru construcția de blocuri întârzie, practic nu sunt disponibile locuințe pentru acest personal care trebuie să se mute în Timișoara. Și în acest fel este împiedicată dezvoltarea economică în toate sectoarele. Da, acum, bun, investitorii imobiliari, dar... Ei sunt afectați direct, dar prin acest mecanism pe care vi-am explicat... eu așteptam să fie și cei care vor să facă o fabrică de mașini, o fabrică de ceasuri, o fabrică de, nu știu ce, de microfoane. Da, dar toți acești investitori, ca să se poată implanta în Timișoara... Acum e adevărat, e boom-ul ăsta al investițiilor în construcții, dar să vină și ceilalți investitori. Da. E un boom teoretic. Uitați-vă că în Timișoara locuințe se construiesc foarte puține. Anul trecut au fost predate către beneficiari în jur de 300 de apartamente noi. Știți, e absolut insuficient. Și acest fenomen are cauză principală blocajul din primărie. Am înțeles. Am spus la începutul emisiunii că mai sunt 3 candidaturi independente. De câte voturi are nevoie un independent să fie ales în Consiliul Local? Depinde foarte mult de numărul voturilor legale exprimate. Da. Și, practic, numărul voturilor legale exprimate trebuie împărțit la 27 numărul de consilieri locali care urmează să fie aleși. Așa, de exemplu, dacă știm un rezultat, cel din 2004, în 2004 câte voturi trebuia unui consilier local? Deci, în mod normal, dacă ar fi 120.000 de voturi legale exprimate, un consilier ar avea nevoie de 4.500 de voturi. Ați identificat cei 4.000-5.000 de oameni care să voteze Emil Cristescu? Există niște zone de unde eu mă aștept să primesc susținere și bineînțeles că voi încerca să-i conving în următoarea perioadă pe... Bun. Va începe campania electorală. Noi am încercat să prezentăm acest lucru. Un om, un timișorean ce se încumete să plece la o luptă pe care n-a câștigat-o încă niciun candidat în cei 18 ani, dacă mă gândesc bine. N-am avut niciodată un candidat independent. Adică nu să candideze. Un consilier independent. Un consilier independent, nu am avut. Care să și reușească. E un demers destul de dificil, domnul Cristescu. Da, e un demers dificil. Eu mizez pe faptul că mediul politic din Timișoara s-a maturizat și cum în toată politica românească există o deplasare către votul uninominal, sper ca electoratul din Timișoara să se fi maturizat suficient și să accepte ideea unei candidaturi independente. Bun, acum și legea aceasta cu legea votului nominal va crea alte judecăți, va crea alte judecăți în mintea alegătorului.
deja veniți, să zicem, într-o întâmpinare a aplicării acestei legi. La alegerile locale avem doar cazul președintelui Consiliului Județean care intră în această regulă. La toamnă vom avea să vedem rezultatele și dacă electoratul dacă s-a maturizat, dacă acceptă și va vota altcumva decât a votat până acum, așa prizonier a unui partid sau altul. Va fi o încercare, spun eu, care merită să o urmărim. Vă urez succes, domnule Cristescu. Mulțumesc! Ați fi primul consilier ales independent. Încă o dată spun chiar că vom fi cu ochii nu și pe dumneavoastră, dar și pe rezultatul dumneavoastră. Da, acum pentru a ține legătura cu alegătorii și pentru a mă prezenta mai bine în fața lor, am inaugurat acum câteva zile, acum 2 zile, un blog personal cu adresa www.emilcristescu.ro și invit pe toți cetățenii Timișoarei să-l deschidă și să comunice cu mine. Dom'le, modern sunteți deja, ați trecut la bloguri. Am văzut, e și o modă asta. Liderii politici își deschid bloguri tocmai pentru a fi contactat și a avea o relație cu oamenii. La blogul nu niciodată așa, nu știu, de când îl aveți deschis? Blogul e deschis de luni. Luni a fost inaugurat. Da. Omul acolo sub acoperișul anonimatului poate să transmite și alte informații mai supărătoare. Nu, până acum am avut o comunicare foarte bună cu cetățenii din oraș. M-am uitat pe forumuri, bloggerii și forumiștii, sunt mulți care sub această mască anonimatului vorbesc și lucruri care deranjează. Sau poate chiar asta vreți să și vedeți cât de mult, sau să vedeți nereușitele, fiindcă cei care mai transmit mesajele acestea, cred că pot să fie, să spunem, problemele acestea să fie atacate de noastră mai... Da, ideea a fost să avem o comunicare cât mai bună cu lumea și practic să existe o modalitate de comunicare între cei care vor să ia contact cu mine. O comunicare modernă, că da. Asta este. Domnule Cristescu, vă urez succes. Mulțumesc. Stimați telespectatori, aici punem punct dialogului cu domnul Emil Cristescu, hotărât să candideze independent, să și reușească. Îl vom urmări cu atenție și sperăm ca în 2 iunie să putem da să zicem, un rezultat care să fie și cu cel dorit de dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți pe televiziunea Europa Nova, la revedere!